care este necesară pentru proiectul Siguranță la risc seismic pentru școala Alexandru Piru Mărginei. Certificarea e pozitivă, nu? Da, am primit sume. Am primit, noi trebuia să le punem în buget și ne-am repartizat pe cheltuielile aferente. Da. În asta constă rectificarea de... Dar amenda pentru mediu, către cine a fost eliberată? Către primărie, către primărie. Detalii vă poate da... Vorbiți la detalii vă poate da domnul viceprimar, bănuiesc, nu? Cu fondul de mediu. La mine a ajuns acel formular pentru plată. Da, de ce s-a dat amenda? Da. Amenda s-a... Deci am... Pentru ce s-a dat? Nu putea să evite, să nu luăm amenda? Nu. Este o directivă europeană prin care tuturor OAT-urilor ni se impune creșterea gradului de colectare a deșeurilor selective. Nu am atins niciuna, niciun OAT n-am reușit să atingem, iar cei de la Garda de Mediu au mers în teritoriu, în tot județul Bacău, pe sancțiuni. În condițiile în care și anul trecut am luat sancțiuni, am contestat-o, și anul acesta va fi contestată și mai mult ca sigur va fi câștigată. Da, este pentru că gradul de populare... Vor un grad de... Nu. Deci, din gunoiul rezidual, vor ca peste 51% din acest gunoi să fie reciclabil. Ori niciodată. Noi suntem o comună periurbană, da? Comparativ cu alții. Nu avem un control asupra cetățenilor care se duc și duc ei personal de când a intrat acest sistem cu SGR-ul. Da? Și automat pe aceea nu mai poți să-i pui la calcul. Nouă, ADIS-ul, când se duc și ne vin rapoartele de la gunoi, ne vin ce se ridică de la un operator de pe raza comune, ce se ridică de la noi, de la cetățeni, ce e măsurabil. Dar partea cealaltă, și chiar și așa cu acea cantitate, tot nu vom reuși să ducem. Da. Vedem pe viitor, dar o să vorbim la diverse. Mai am eu vreau să vă mai întreb ceva. La transferul de credit de 100.000 de lei, aici undeva să specifică cheltuieli materiale de administrație pentru plata facturilor neachitate. Puteți să-mi spuneți ce vorba? Cam tot ce intră pe prestări servicii. De exemplu, avem acum strângerea câinilor, da? Pentru câini. Pentru aplicația care este necesară pentru salubritate. Noi avem o aplicație care se implementează cu sistemul ăsta. Facturi care țin de servicii, abonamente care de primărie, chiar și telecomunicații. Au intrat în contul ăla. Tot ce e pe servicii, tot. S-au adunat multe. Mulțumim, da. Să punem la vot. Cine este pentru? Cineva împotrivă? Trecem la punctul următor. Ordinea de zi. Proiect de hotărâre prin propunerea de respingere a plângerii prealabile formulate de către SC Soma SRL împotriva hotărârii AGADES numărul 10 din 15 anul 2025. Cine se domnul primar? Da, domnul viceprimar. Da. Deci, cum am mai avut discuții și în ședințele anterioare, cei de la SOMA, prin cabinetele de avocatură pe care îi prezint, au dorit să mărească taxa pe tonă per ridicare. Și bineînțeles că nu s-a dorit acest lucru, au fost făcute plângeri împotrivă, că nu suntem de acord, iar din această cauză am ajuns aici. SOMA invocă de fiecare dată atunci când o directivă europeană vine și spune că, domnule, mai trebuie implementat un flux. Și ultima oară am avut la discuții fluxul de textile. SOMA a venit și a spus, domnule, mai trebuie încă 2 mașini. Ori acele 2 mașini, să le achiziționez, va crește prețul automat. Ori erau asumate în caietul inițial de sarcini și aceste fluxuri. Și din această cauză s-a ajuns aici. Și se caută orice chichiță la contractul acesta cu SOMA. În condițiile în care la Sibiu, culmea, aceeași societate funcționează, prestează la niște tarife mult sub cele din zona noastră. Da? Dar acolo s-au implementat inclusiv
partea de cântărire la ridicare, implicit partea de supraveghere video și atunci vezi ce ridici, când ridici. Da? Și costurile au scăzut semnificativ. Da. Păi, supunem la vot. Cine este pentru? Respinge. Cineva împotrivă? Nu. Trecem la numărul 7, la diverse. Aici avem niște... Acum, dacă îmi dați voie, da, sigur. Avem o solicitare din partea domnului Ionescu Telibașa Costinel, administrator a două firme, prin care solicită concesionarea terenului situat vis-a-vis de Casa Blanca, dar ce dumnealui spune că deține un număr de 12 autoturisme, care necesită un spațiu dedicat pentru parcare și în mod organizat și sigur. În prezent, parcarea acestora se face dificil, fiind dispersate și deranjează și pe ceilalți locuitori ai comune și amenajarea unui spațiu dedicat ar aduce beneficii în mod de organizare a flotei auto, îmbunătățirea aspectului siguranța în zonă, mă rog. Deci spune că are 12 mașini registrate pe raza Comunei Mărginei? Da, companiile mele dețin un număr de 12 vehicule, autoturisme, care necesită un spațiu dedicat pentru parcare. Plătești taxe și impozite la... Spuneți, domnul Bulac. Asta vreau să spun, dacă figurează la noi alea 12 mașini, care plătește taxele. Imediat, imediat. La ultima verificare, dacă la ultima verificare de către compartimentul de specialitate, respectiv Poliția Locală, apăreau mașini abandonate. De dovadă am avut un control din partea, o informare din partea ARR-ului, prin care mi s-a ducea la cunoștință că sunt mașini abandonate acolo și trebuiau să luăm măsuri. Acum vine cu propunere aici în fața noastră și ne spune că sunt mașini dânsului. Deci, ori... O fi cumpărat pentru PSD. Deci nu apare. Pentru că este obligatoriu, prin lege ni se spune clar, orice mașină depozitată pe domeniul public trebuie să o ridicăm, mai ales dacă este abandonată. Acolo pe Scoicin, la capătul străzii mai acolo sunt pe Bacău, dar au fost informați cei de la Poliția Locală Bacău, s-au luat măsuri, iarăși s-au depozitat. Iarăși o să facem adrese. Deci ARR-ul când au venit am avut trei direcții. Două tineretului și acea zonă. Domnul președinte și domnul administrator. Dacă îmi permiteți, terenul vizat de societatea respectivă, ulterior va fi ocupat de SPAU, de pe stația de pompare a apelor uzate pentru canalizarea de pe strada Iasomiei. Deci, cred că primează o instalație care o să deservească toți cetățenii de pe strada respectivă. Ulterior, în funcție de zona care va fi folosită pentru această investiție, eu știu dacă mai rămâne spațiu și se dorește amenajarea ei, acolo se poate interveni și prin Consiliul Local. Mulțumesc. Amenajarea trebuie făcută. Da, cine mai are de... Până în momentul în care se trimită colega, stați că am impresia că și trimite. Deci suprafața, în concluzie, nu este disponibilă? Pentru spate. Deci Roxy Auto, dacă mă ascultați, Roxy Auto are 5 autoturisme. Telibașa, el pe nume propriu nu are niciun autoturism, deci pe persoană fizică, și cealaltă societate are o singură mașină, de 6 mașini, 6 auto pe firmă. Și minte în una peste alta. Da, deci spuneți domnul sau... Asta am vrut să știu, dacă toate 12 mașini sunt plătitoare. Nu, sunt doar 6 pe cele două firme și persoană fizică. Pe persoană fizică nu are nicio o mașină. Restul sunt dezmembrări, gunoaie în mijlocul comun. Da. Nu suntem... Are cuvântul domnul German. De ce am nouă? Vedeți că vă lucrează. Virus. Da, de la serie. Vorbesc fără. Da, din cererea dânsului, faptul că are nevoie pentru 20 de mașini, dacă am înțeles corect, nu? 12, scuze. Are 12 mașini. Are 12, noi constatăm că de fapt are doar 6. Deci evident că... Așa, nefondată. Și de asemenea poate să-și obțină la un privat, poate să-și cumpere un teren, să-și facă... Deci nu neapărat pe domeniul public. Astfel încât eu, de exemplu, nu sunt de acord cu cererea dânsului. Deci, în concluzie, supunem la vot. Este cineva pentru? Nu. Deci nu suntem nimeni de acord.
Nu, este o cerere preliminară, o să explic la sfârșit, dacă mai vrea domnul Văraru să explic și acea cerere din partea lui Apium Food. E o cerere preliminară ca noi să putem să facem demersurile către un proiect de hotărâre. Preferăm să fie așa, decât ca să putem să ajungem să aducem o concesiune sau o închiriere în stadiul de proiect de hotărâre, trebuie să făcute expertize, evaluări, cadastrări, deci de asta evităm să facem cheltuieli inutile. Dacă dumneavoastră nu sunteți de acord, de asta venim în primă instanță, categoric, venim în primă instanță în fața dumneavoastră, dacă dumneavoastră sunteți de acord, demarăm procedura ca să putem să aprobăm în Consiliul Local. Trecem mai departe? Da, mergem mai departe. O să vă dau citire în paralel. Sunt două solicitări din partea domnului Dancă Ionuț Alexandru, cetățean al Comunei Mărcineni, student al Facultății de Educație Fizică și Sport și antrenor licențiat UEFA C, Liga C, cred că nu, sau cum se cheamă? Da, ce... Așa, și din Tilă Ionuț, tot cetățean al Comunei Mărgineni, antrenor licențiat, prin care solicită rezolvarea problemei terenului de pe Aliei, care constă în amenajarea acestuia pentru un teren de fotbal. Dumnealor ar dori la fel o modalitate de a putea dumnealor și să investească și să dezvolte acolo o bază sportivă. Da, dar de ce spune aici? Nu rezultă că ar investi. El vrea să ei doresc, eu așa am înțeles, că doresc să facă terenul de sport ca să poată fi... Deci, vă rog să analizați aceste cereri și să considerați amenajarea terenului de pe strada Arei ca o prioritate pentru binele comun de sport, înseamnă sănătate. Primăria. Da, ei spuneau când au depus asta, spuneau că sunt și ei dispuși să investească de asta. Sunt dispuși să investească, înseamnă că deja proprietatea. Două mii și domnul administrator. Da, spuneți domnul... Dacă îmi permiteți că are legătură directă cu solicitarea celor doi cetățeni. Noi, pe strada Ariei, avem o suprafață de aproximativ 6.000 și ceva de metri pătrați. În lateralul acestei suprafețe mai există un teren în proprietatea parohiei ortodoxe, deci din Mărgineni. Ei și-au manifestat interesul de a înstrăina această suprafață, de a o vinde. S-a făcut o evaluare a acelui teren, a valorii acelui teren și, eu știu, ideea este de a veni în fața Consiliului Local pentru anul viitor să prevedem această sumă ca să putem cumpăra acel teren. De obicei, primăria vinde sau înstrăinează sub diverse forme către diversi cetățeni sau societăți. Cred că este momentul să facem o achiziție prin care să mărim acea suprafață, iar ulterior, dacă din partea Guvernului sau, eu știu, a Uniunii Europene sunt fonduri și putem amenaja acest teren pe care și-l dorește toată lumea și cred că ar trebui să îndreptăm atenția și spre practicarea sportului și a dezvolta zona asta de mișcare, să putem amenaja, cum spuneam, fie cu fonduri de la Guvern, fie cu fonduri europene sau, dacă dumneavoastră aveți disponibilitatea să alocăm din bugetul local, acea suprafață să o amenajăm. Un teren de fotbal nu costă exagerat de mult. Costurile mari se duc în momentul în care intervenim cu vestiare, cu clădiri, cu chestii de genul ăsta. Și e păcat o comună atât de mare să nu aibă un teren. Cei doi cetățeni pe care eu îi cunosc sunt a doua oară cu această cerere, au venit și în mandatul trecut. Cred că este momentul pentru anul viitor să facem acest demers. În primul rând, achiziția acelui teren și, în al doilea rând, amenajarea suprafeței respective, dacă, bineînțeles, sunteți și dumneavoastră de acord. Mulțumesc. Vreau să văd o completare. Dacă noi vom fi de acord cu construirea unui teren de fotbal, înseamnă că suntem nevoiți să ne formăm și o echipă de fotbal. Am avut, asta spunea așa. Nu e echipul de fotbal, trebuie o asociație sportivă care se supune o anumite reguli. E un pic mai complicat acolo. Nu putem să investim noi ca și primărie bani dintr-o echipă de fotbal. Păi și atunci de ce facem terenul pentru alții? Dacă ne dă bani, da. Terenul respectiv, nu mai pic, terenul respectiv poate fi
utilizat de către cetățenii comunei mărgineni și, bineînțeles, poate fi și închiriat, eu știu, cluburilor de fotbal dacă doresc să vină să-și desfășoare activitatea acolo. Dar, în primul rând, ne gândim la cetățenii comunei. Acum ceva vreme, acolo era un teren de fotbal unde oricine dorea, venea duminica, se încrotau 2-3 echipe de fotbal, de obicei tineret, copii, și jucau fotbal. Ori acum, dacă acolo nu amenajăm nimic, unde să meargă să joace? Merg în oraș când te duci plătești, adică sunt niște chestii care, la urmă, trebuie să facem pentru comună, nu le facem. Da, da. Aș interveni un pic. Domnul Băraru vrea să spună. Numai un pic, dar cu ocazia asta. Domnul Cristi, un pic, 10 secunde. Scuze. Deci, dacă ne gândim de momentul de față pentru la anul, e bine să se întâmple lucrul ăsta, pentru că copiii, mai ales din satul Barați, frecventează terenul curții școlii și acolo se întâmplă cam multe, copii fiind, să sparg geamuri, să fac multe străcăciuni, cam pe acolo. Mulțumesc. E nevoie de un teren. Dacă îmi permiteți? Da, spune domnul Băraru. Cred că cel mai prieten teren de fotbal ar fi la Valea Modului. Terenul are 25 de milimetri. Este la distanță de casă, nu se face. Domnul, nu m-am măgat. Deci ăla ar fi cel mai bun. Terenul de la Valea Modului. De ce vă râdiți, domnul Burbule? Pentru că al doilea, face o sărbătoare aranjează, dacă da, faceți și al doilea, dar eu cred că e cel mai bun. De ce să mai cumpărăm? De ce să cumpărăm acum, dacă, domnul președinte? Eu vorbesc dacă lăsați, de ce să mai cumpărăm teren când avem terenuri deja? Și acolo eu cred că e o zonă cea mai bună. Se poate face și pe 6 metri. Dar deocamdată cred că cel mai ușor e făcut acolo, unde mai trebuie să cumpărăm. Bun, alte păreri, domnul Gheorghe, mai spuneți. Deci eu nu am înțeles despre ce e vorba în sensul în care dorim un teren de fotbal, da, teren de fotbal, și mintea mea e acel teren de 100 de metri, da, mare, sau loc de joacă, domnul primar, pentru că spuneați de copii care se joacă în curtea școlii. Eu, de exemplu... Vorbiți la microfonul, spune. Încet, dar uitați. Am multe microfoane. S-a votat cineva. Deci, e vorba de un teren de joacă, un loc de joacă cu un teren de mini-fotbal, să zic așa, sau de un teren de fotbal mare. Mini-fotbal. Pentru că dumneavoastră spuneți ceva și eu înțeleg ceva, domnul administrator public a spus despre un teren de fotbal, pe echipă de fotbal, deja se vorbește pe aici. Și despre ce e vorba până la urmă? Să vorbim de amenajarea unui teren de fotbal. Fotbal, nu de mini-fotbal. Deci nu vorbim de un loc de joacă. Absolut, da, sunt mai multe dimensiuni. Nu putem merge la dimensiunea maximă dacă nu permite terenul. În acest caz să ne spună domnul Pătrăjel mai multe amănunte. În primul rând sunteți lângă boxul, domnul Gherman, de-aia să face microfonul. Nu, eu m-am sabotat. Ideea este în felul următor. Acel teren despre care discutam mai devreme, că poate fi achiziționat, este în proximitatea terenului nostru. Terenul nostru este pe umplutură, cum se spune, în mod popular. Acolo nu o să putem construi niciodată decât cu niște costuri foarte mari, cu sondări, cu piloni, cu tot felul de nebunii care sunt foarte costisitoare. Cei 6.000 de metri ne asigură o suprafață de fotbal. Că e 90 pe 45, cred că colegul Viorel este mai în domeniu și ne poate da detaliile astea. Dacă ulterior noi ne dorim să construim o sală sau vestiare sau ceva de genul, trebuie să facem pe pământ fundat. Ori pământ fundat acolo nu avem în zonă decât cel care se al... Dar nu se poate face și una de el. Cer scuze că am întrerupt. Deci pe teren de umplutură să fac și blocuri. Nu e problemă. Un teren de fotbal există... Asta am subliniat mai devreme. Dacă permiteți, la nivelul ATMG avem un studiu de fezabilitate de vreo 7 miliarde cum să facem o sală. Deci ne-a costat 7 miliarde ca să aflăm cum să face sala respectivă. Așa că aici aș merge pe varianta în care amenajăm terenul, se poate îngrădi, se poate face o suprafață sintetică din punctul meu de vedere mai pretabil și mai de uzur în timp și nu ne costă exagerat de mult. Spațiul respectiv 6 mm ne poate asigura și un spațiu pentru locul de joacă. Domnul primar spunea că în curtea școlii, fiind un teren de fotbal, vin copiii joacă fotbal. Cei mai mari joacă fotbal, cei mai mici probabil că fac alte activități de joacă. Cu siguranță la asta s-a referit. Cu intervenție, dacă e posibil. Da. Mulțumesc. S-a vorbit în ședința anterioară de amenajarea curților școlilor, în sensul în care să facem locuri de joacă și chiar am apreciat. Da? Deci eu voi susține întotdeauna să facem din curțile școlilor locuri de joacă, pentru că avem nevoie, clar, avem
în momentul de față o prioritate din punctul ăsta de vedere, partea cu stadionul nu mi se pare o prioritate. E punctul meu de vedere. Îmi cer scuze, nu vorbim de stadion, să nu se înțeleagă că fiind tribune sau teren de fotbal. Teren de fotbal înseamnă efectiv un teren amenajat. Teren adică un teren. Înțeleg, Dar se joacă fotbal pe el. Nu înseamnă tribune, nu înseamnă clădiri, nu înseamnă, nu știu dacă... Păi, tocmai spuneam că trebuie să achiziționăm și terenul acela pentru a construi vestiare. Nu pentru a construi, nu pentru a construi. Am spus, în eventualitatea în care. În eventualitatea în care. Deci luăm în calcul inclusiv chestia asta. Tocmai asta se cere de la noi ca oameni din administrație, să avem o viziune pe termen lung. Asta înseamnă viziunea pe termen lung din punctul meu de vedere. Viziunea mea pe termen lung, mediu, scurt, cum vreți dumneavoastră, este ca această comună să dezvolte locuri de joacă pentru copii și locurile, cursurile școlilor abandonate sunt, pot fi, și nu numai, pot fi astfel de locuri. Din punctul meu de vedere, aici trebuie să alocăm bani, astfel încât, pentru că avem doar un loc de joacă aici în fața primăriei, știm despre ce e vorba. Și acolo, dacă se amenajează un teren de sportiv, poate să fie sportul multiple. De ce să nu fie? Eu zic să discutăm la buget. Dar vorbiți că eu zic să discutăm la buget. Cred că facem un talnă balme și nu are scopul. Eu rămân la ideea că, în momentul de față, o prioritate pentru comuna asta sunt locuri de joacă în fiecare sat, da? Nu un loc mare de joacă sau un stadion mai mare, un loc, teren de fotbal, teren de fotbal în terenul teren, stadionul stadion. Corect. M-am corectat, un teren de fotbal. Teren de joacă. Dacă îmi permiteți. Deci, prioritatea au fost pentru toate administrațiile care au fost până acum. Construirea unui teren de fotbal. Pe strada Ariei, după cum știți, a fost, cum a spus și domnul administrator, s-au umplut acolo. În mandatul trecut am ajuns pe lista de sinteză cu un proiect pe strada Ariei.